Am vești proaste. Interspațiul Bakugan e închis temporar. Despre ce vorbește? Hei, să nu Cine se răutățim crede? situația. Minți! Oh. Îmi pare rău, maestre Maruccio. Am încercat metodele pe care mi le-ați descris pentru a anula sistemul de aici, dar din păcate, se pare că în acest moment Gundalienii au control complet asupra interspațiului Bakugan. Bine atunci. Mulțumesc mult, Kato. Bănuiesc că Ren a transferat comenzile sistemului în Bakucameră. Are un server de sine stătător. Acolo trebuie să fie. Sunt sigur că a fost ideea lui să-l construiască în felul ăsta. Deci dacă nu-l putem accesa prin intermediul rețelei, înseamnă că... Trebuie să mergem noi în Bakucameră, să anulăm manual și să resetăm sistemul ca să redobândim controlul. Și cum vom putea face noi asta? E o ironie faptul că sistemul de securitate pe care Maruccio tocmai l-a îmbunătățit va fi cel care îi va informa pe Ren și pe ceilalți că am pătruns în interspațiu fără să trecem prin vreun punct de acces. Lăsați pe mine. Am o idee cum putem face asta fără probleme. Să construiesc interspațiul a fost un vis și a devenit realitate. În sfârșit, un loc unde copiii ar putea veni să interacționeze într-un mediu liniștit. Dar acum e amenințat de invadatori. Aha! Suntem cu tine! Da, până la capăt! E timpul să recuperăm interspațiul Bakugan. Luptătorii Bakugan în fuga de întuneric. Ren, Da! mă tem că va trebui să ne explici cum se face că ai reușit să te infiltrezi printre luptători și totuși nu ai reușit să-i aduci de partea noastră. Ei bine, domnule, Circulă zvonul că ai ajuns să-i simpatizezi pe dușmanii noștri. Spune-ne, e adevărat? cine v-a spus minciunile astea? Nu contează cine ne-a spus. Nu mi-ai dat niciun motiv să mă îndoiesc de cuvântul tău, Ren. Dar dacă mă iei de prost și aflu că m-ai trădat, pedeapsa pe care o vei primi va fi cu siguranță legendară. Da, înălțimea voastră. Foarte bine, dar asta tot nu lămurește de ce au trecut luptătorii de partea nitienilor. Ce ai de spus despre asta, Ren? Singurul lucru pe care îl pot oferi este să reînnoiesc jurământul nemuritor de loialitate față de împăratul Barodius și să promit că dacă luptătorii ne mai stau în cale, atunci îi voi distruge fără ezitare. Ha! Foarte bine. Acum poți pleca, Ren. Îl lăsați să scape atât de ușor? Da. Cu tot respectul, sunteți prea indulgent cu el, înălțimea voastră. Aș putea fi acuzat că sunt la fel și față de tine. Nu avem de ce să ne temem de alți Bakugan decât de cel numit Drago. Ar putea să fie dificil pentru Lightheart să-l învingă. Ha! Atunci presupun că trebuie să fiți pregătiți să interveniți oricând. Ren, mie poți să-mi spui adevărul. Ha? La ce te referi? Mi se pare că tu chiar nu vrei să duci o bătălie cu luptătorii. E nevoie să-ți amintesc, Lineheart, de întunericul din care am fugit? Bineînțeles că nu, Ren. După atâția ani în care am fost închis acolo, sunt foarte recunoscător pentru fiecare zi de libertate. Atunci spune-mi din nou adevărul îngrozitor, să ne amintim de ce am început această misiune. A existat pe vremuri un trib al Bakuganilor Darkus despre care se zvonea că au puteri interzise. Din această cauză, toată lumea se temea de ei și au fost forțați de familia împăratului să trăiască sub pământ. De-a lungul timpului, numărul nostru a scăzut până când am fost singurul care a mai rămas. De azi înainte, tu vei avea grijă de Bakuganul Darkus care locuiește aici. Nu-l vreau în grijă. Acesta e destinul tău, băiete. Ca descendent al protectorilor Bakuganilor Darkus, trebuie să faci asta. Dar nu-l vreau. Acest copil a fost trimis să aibă grijă de mine? Fiind ultimul Bakugan Darkus, se pare că nu sunt prețuit. Ești bine? Nu-ți fie frică. Cum te numești, micuțule? Ren Crowler. Eu sunt Darkus Lineheart. Îmi pare bine să te cunosc. Aha. Nu știu cum aș fi supraviețuit fără protecția ta. Destul cu sâcâiala ta! Bakugan, luptă!
Lucrul cel mai ciudat e că nimeni, nici măcar eu, nu știu care sunt aceste puteri interzise. Cu toate acestea, frica și superstițiile din jurul lor au făcut să fim forțați să trăim subteran în întuneric atâția ani de zile. Crezi că vom vedea vreodată soarele în viața noastră la Einhalt? Nu știu, Ren, dar nu-mi pierd speranța niciodată. Ren Crowler, suntem conștienți că ești un luptător Darkus excepțional. Așadar, te-am selectat să fii liderul trupelor care se îndreaptă spre pământ. Te-aș putea lăsa să-mi ocup locul ca membru al Ordinului celor 12. Dacă ți îndeplinești misiunea. Nu vă voi dezamăgi, împărate. Puteți conta pe mine. Voi câștiga pentru Gundalia. Și de asta am ales să-l servim pe împăratul Barodius. Aș dori să știu care sunt aceste puteri interzise pe care ar trebui să le aibă Bakuganul Darkus. Mă întreb și eu, care e adevărata mea datorie ca ultimă generație din seria de protectori ai Bakuganilor Darkus? Și ca să aflu asta, sunt dispus să folosesc orice mijloace necesare. Mulțumesc pentru înțelegere și că nu m-ați luat la bătaie. Oh, aproape că s-a agravat situația. Oh, ha? Nu puteți vorbi serios? Da. Total! 100%! Bun, atunci toată lumea e de acord cu mine. De acord, dar ești sigur că va funcționa? Va funcționa, Jake. Trebuie să te relaxezi și să lași pe Măruccio să-și facă treaba. Dacă ești pregătită, Fabia, să o facem. Sunt pregătită. Nu vă presăm, dar contăm pe voi. Da, nicio presiune. Hei, dar nu avem emoții deloc, băieți. Chestia sunt ca tipule. Pregătită, Aronot? Cum ordoni tu, prințesă? Wow! Cum a făcut asta? Este periculos aici. Trebuie să ieșiți imediat și să mergeți acasă. Dar de ce? Nu puneți întrebări, doar plecați acum, ok? Prințesă, acolo! Mi-au depistat. Totul conform planului. Sper să funcționeze, Măruccio. Voi chiar nu vă pricepeți la atacuri pe furiș. Nu-mi place să vă spun asta. Sistemul de securitate a înregistrat 2 intruși. Unde este celălalt? Hei, acesta e cum îl cheamă? Măsuși? Măsușușu? Numele meu e Măruccio. Da, da, adevărat, Măruccio. Știam că te-am recunoscut. Am trecut prin multe azi, ca să venim aici și să vă luăm Bakuganii în luptă. Ok, foarte bine atunci. Arată-ne ce poți, prințesă. Toată lumea... Atențiune, atențiune și bine ați venit! Bătălia dintre Fabia și Măruccio împotriva Lenei și a lui Zenet va începe acum! Câmp de luptă, Bakugan deschis! Carte de poartă pregătită. Bakugan luptă! Bakugan, ridică-te! Ridică-te, Aquos Fosfos! Iată-ne! Bakugan luptă! Bakugan, ridică-te! Cavalerul castelan din Nidia, Hies Aeronet, e aici! Uite-te la tine, un tip atât de dur. Să-i dăm drumul atunci, haide, haide! Abilitate activată! Scuipă o travă! Abilitate activată! Val de lumină! Abilitate activată! Viperă Gorgon! Ce creatură dezgustătoare! Abilitate activată! Pumn miraj! Nu sunteți decât o adunătură de invadatori josnici! Ajunge! Amice, cucerește o lume împuțită. Lamentabil. Bakugan luptă! Bakugan, ridică-te! Hai, Heios Contestir! Abilitate activată! Avangardă Lola! Abilitate activată! Jet Miraj! Invadați asta, animale murdare! Ha! Carte de poartă deschisă, Apoptosis. Această otravă extrem de puternică îl va devora de jos în sus, cum am făcut cu Nidia. El nu va putea să o oprească, la fel cum și voi în zadare ați vrut să ne opriți. Ce? Aeronaut! Oh, nu!
Drăguț! Prințesa primește o înfrângere regală. El de ce nu a luat parte la luptă încă? Marucho, am nevoie de tine. Am înțeles, Fabia. Bakugan, luptă! Bakugan, ridică-te! Hai, Chaos Aeronaut! Ce s-a întâmplat? Încă un aeronaut? Nu înțeleg. Zenet, tu știi ce se petrece? Nu știu, poate sunt gemeni sau așa ceva. Nu are niciun sens. L-am cercetat pe Marucho. Parcă mi-amintesc că era un luptător Aquos ca mine. De ce a aruncat un Bakugan Heios în luptă? Locul ăsta îmi dă fior. Ai făcut vreun progres? Da, cel puțin așa cred. Sper că ei cred că avatarul meu sunt de fapt eu, Aquamos. Sunt sigur că dacă am fi fost descoperiți, am fi aflat până acum. Dar trebuie să lucrez mai rapid. Ai dreptate. Bine, Fabia. Doar acordă-mi destul timp să pot termina cu asta, te rog. Abilitate activată! Lumină de sprijin! Mulțumesc mult, prietene! M-am prins. Al doilea Aeronaut e o clonă digitală. O clonă digitală? Interesant. Ei bine, acum că și-au dat seama, am putea lupta împreună! Corect. Bine, băieți, să câștigăm lupta asta. Abilitate activată. Comando dublu. E timpul pentru un caz de viziune dublă! Destul! Acum chiar încep să mă enervez. Timpul de joacă s-a terminat, copii. Terror Crest pregătit. Echipament de luptă în forță! Și eu vreau să mă distrez. Sparta Blaster pregătit. Bine, echipament de luptă în forță! Din acum, abilitatea echipament de luptă activată. Soare Sparta Blaster. Nu pot să văd. Abilitatea echipament de luptă activată. Terror Crest Stigma. Prințesă, îmi pare rău! Turmes, clonă. Pregătește dezafieri. Când veți învăța voi, nitienii, că nu aveți nicio șansă într-o luptă cu noi? Lupta e pe sfârșite. Ar fi bine să te grăbești, Marucho. Și ce crezi că faci? Ha? Ren! Șmecherule! Ai folosit un avatar care să te dubleze în timp ce tu te-ai strecurat aici? Ce viclenie! Tu știi cel mai bine cum e cu viclenia, nu-i așa? Dar nu contează, am venit să recuperez interspațiul. Serios? Ei bine... Parcă mi-amintesc că am construit locul acesta împreună. Ha? Deci, după părerea mea, eu am aceleași drepturi asupra locului acesta ca și tine. Așa că de ce să renunț? Doar pentru că avem păreri diferite despre cum poate fi folosit? Nu cred că ar fi corect, nu-i așa, prietene? Cum? Sunt doi Marucho? Cum e posibil așa ceva, ha? Tot timpul ne-am luptat cu o clonă, ca și cu al doilea Aeronaut. Ce? Râzi? De mine? Se pare că și-au dat seama, prințesă! Da, așa este. Abilitate activată! Spirală strălucitoare! Ce crede falsul ăsta că face, ha? Abilitate activată. Furtună dezlănțuită. E timpul să terminăm cu asta. Forța vitală a lui Marucho 0. Pa, frumosule! Carte de poartă deschisă. Vindecarea. Chiar dacă trebuie să lupt singură, nu am să renunț. Da, nici eu, prințesă. Să începem. Distrugător de luptă pregătit. Bine, pregătește-te, Aeronaut. Echipament de luptă în forță.
Abilitatea echipament de luptă activată. Distrugător de luptă regal. Abilitate activată. O travă spintecătoare. E timpul să te retragi! Ține asta! Bună lovitură, l-ai nimerit! Ce s-a întâmplat? O travă lui Fosfos acționează rapid și invadează corpul de la cea mai mică zgârietură. Jocul s-a terminat pentru tine. Arnold! Am dat greș. Poate că l-am construit împreună, dar se baza pe concepția mea, una de pace, nu de război. Cum am spus și mai devreme, îmi aparține la fel de mult ca și ție și nu am să mă dau la o parte doar pentru că m-ai rugat frumos. Bine, Ren, fie cum vrei tu. Dacă tu numai prin luptă înțelegi, atunci vom lupta. Cel care pierde va părăsi interspațiul pentru totdeauna. Da, așa-mi convine, mie. Dar tu chiar ai de gând să o lași pe Fabia să lupte singură? Arnold! Se pare că o travă aș face efectul asupra lui Arnold. Echipament de luptă în forță. Abilitatea echipament de luptă activată. Terror Crest Stigma. Fugi, Arnold, acum! Îmi pare rău. Oh, nu, Fabia! Forță vitală 0. Hei, Lina! Am o idee foarte bună! Te ascult. Ce ar fi să o ducem cu noi pe prințesă pe Gundalia? E o idee destul de bună. Având-o ca o statică, am avea un atu destul de bun în fața nitienilor. Arnold, trebuie să plecăm de aici. Îmi pare rău, prințesă, dar ultima rundă mi-a epuizat toată energia. Nu cred că ne putem transporta acasă. Oh, nu. Rămâne să terminăm asta altă dată, Ren. Renunță, surioară! Într-un fel sau altul, vii cu noi. De ce să complicăm lucrurile? Fabia! Marucho! Haide, Aquamos! Ești bine? Nu, mi-a dat o mamă de bătaie. Știai că asta se va întâmpla, așa că ai făcut în așa fel încât Marucho să vadă lupta, nu-i așa? De ce aș fi făcut asta, Lionheart? Știm amândoi de ce. Cacao și cocoș pe gratis până așteptați! Ușurel, pe rând, sunt pentru toată lumea. Deci nu ai reușit să preiei controlul interspațiului? Nu, dar am reușit să instalez o intrare secretă pe care să o folosim. Cum adică intrare secretă? Nu înțeleg. Ai instalat un virus în sistem care ne va permite să pătrundem în interspațiu fără să fim detectați. Bună treabă, Marucho! Așa, amice! Am învățat că întotdeauna e nevoie de un plan B, așa că avem și noi unul. Împărate, cu imensul influx al luptătorilor de pe pământ, trupele noastre au avut mare succes. E doar o chestiune de timp până să trecem de primul lor scut. Chiar dacă Nidia posedă puterea supremă de a conduce universul, nu le este de niciun folos, căci sunt precum niște copii mici. Numai Gundalia merită asemenea putere și bogăție. Dar pentru a le dobândi, avem nevoie de element! Da-ți-le! Încercând să-i oprim pe Gundalieni să mai răpească recruți pentru războiul lor cu Nitia, am reușit să ne infiltrăm în interspațiul Bakugan. Am făcut tot ce am putut să aducem în siguranță cât mai mulți luptători înapoi pe pământ. Dar apoi a apărut un domn ciudat de pe Nitia, pe nume Linus, care vrea să o vadă pe Fabia. La început nu știam ce să credem despre el, mai ales că în ultima vreme am întâlnit atât de mulți oameni cu secrete. O luăm de la capăt, Hector. Pregătește-te de luptă. Hector, să luptăm!